Deci e ceva care ne urmărește, nu? Aici e ceva. Nu știu dacă mai apare. Ce a zis? Dă-l înapoi. Ce să dăm înapoi, că n-am luat nimic? Salut și bine am găsit la un episod pe canalul meu, Ionuț Preș. Acum am intrat în cimitirul evreiesc, partea a doua, să vedem ce se întâmplă. Acum o să deviem de la drum, să sperăm să nu se întâmple ceva foarte grav, pentru că de fiecare dată când am încercat să deviez de la drum, se auzeau pași și voci, ca acum. Doamne ajută, v-aș ruga foarte, foarte mult să strângem de data aceasta, dacă putem, 50 de like-uri, am văzut că am strâns 40 de like-uri, vă mulțumesc din suflet. Așa că haideți să filmăm o dată, că mi-a înghețat mâine și mă sperie tot pe aici prin jur. Și v-aș ruga din suflet să dați și voi share, să răspundeți la prietenii voștri dacă le plac aceste genuri de videoclipuri, să se aboneze la mine și la Dumi, pentru că canalul acesta este la amândoi, după cum vedem în aceste momente. Hai să o luăm pe aici. Aici este unde vă spuneam eu că am vrut să intru și auzeam pași și toate felurile de lucruri. Mamă, ce ai, frate, că deja e creepy, ești nebun? Ești nebun? Mamă, cât de creepy e pe aici, ești nebun în cap. Și uite cum au aruncat astea, vezi? La fel cum era și în partea aia alaltă. Da, frate. Mamă, ce-mi tremură mâinile. Ce, mă, ești nebun? Vezi ce înșcoșătorie? Mai și plouă afară. E foarte, foarte creepy, credeți-mă. Ia, pune și tu aplicația să vedem dacă vorbește cineva cu noi în momentele astea. Că văd că... Cam cald. Ha? E cam cald. Da, e cald rău. Uitați ce bate vântul. Nu știu dacă pe cameră se aude. Dar uitați-vă așa la copaci cum fac. Ce spune, mă? Nu, foarte eu, sonorul. Spune ceva? Nu știu acum așteptăm să vedem dacă merge. Hai sonorul la maxim, nu tu acum. Da. Așa. Uite, ai văzut? Când se aude în ori niște pași? Ai văzut? Da. Și nu glumesc. De-aia spun. Că nu făceam mișto. Și uite pe aici când e. Tu observi? Cineva pe ele. De-aia spune că e foarte, foarte, foarte înfricoșător și nu glumesc. Ia uite aici, a dărâmat ăsta. Dar ori o fi fost de la prea cât de vechi sunt și au fi căzut așa sau l-o fi dărâmat cineva? Mamă, deci e foarte creepy aici. Ia uite cum e ăsta, ce mormântul ăsta. Aici. Ce, mă, ești nebun? Ia uite cum a crescut din asta, deci că e pe o mână. Ești nebun? De-aia spuneam că nu glumesc. Când spuneam că e... Vezi? Deci că ești într-o pădure? Mamă, ce a zis? Vino afară. Vino afară. Păi suntem afară. Mamă. Noi suntem fix la intersecție. Probabil nu. Probabil nu. Adică. Deci uite-te și tu să vedem dacă... Mamă, ce m-am speriat, ești prost la cap. E oglinda aia. Oglindă, da. Sau nu e oglindă? Nu e oglindă. Ce m-am speriat. Ce neabă. S-a uitat, bă. Ce m-am speriat, frate, ești nebun? Eu zic să mergem așa. Că încolo nu mai au. Ce a zis? Dă-l înapoi. Ce să dăm înapoi? Că n-am luat nimica. Încă nu. Tu ai auzit? Ce? Sau parcă mi s-a părut mie. Ca niște bețe rupte. Ha? Ai auzit în față? Ai auzit, nu? Da. Așa nu mai poți.
Mamă, frate, deci nu pot să cred. Dar știi de ce spun că fii atent, că noi eram așa și am auzit dincolo niște bețe rupte. O crede că, înainte ce că am auzit că, Eu cred. da, înainte românii, sau așa am auzit eu, acum nu știu dacă e o poveste proastă ce spun eu, nu suportau evrei, pentru că erau aduși la noi și erau înmormântați, știi? Da. Și din cauza asta că erau înmormântați la noi, le distrugea mormintele, cum ar fi, știi? Da. Că asta... Ai auzit? Ai văzut, da? Ca de tablă. Eu de-aia spun că nu fac mișto de tine, când ți-am spus. Când deviezi de la drum, mamă, ce-am zis că e un șobolan aici prima oară. Nu e spus. Mamă, frate, deci ești nebun, nu vine să cred. Așa crepină. Pe aici? E aici. E aici. Cine e aici? Sunt aproape. Ah, ha, ha. E bine, dar Și ne faci rău? Și mi-a înghețat și mâna. Deci nu mai pot. Am mâna foarte, foarte înghețată, credeți-mă. Mamă. Ce? 1886 născut. Să dai seama. Deja... Nu știu, mi se pare că am agitat locul ăsta. Ce? Nu uităm, nu depărtăm. Ești aici cu noi? Dacă vrei să ne faci vreun rău, Doamne ferește. Noi nu vrem să vă facem rău. Sunt slabit. Sunt slabi? Sunt slăbit. Sunt slăbit? Da, Am înțeles. Deci de-aia n-ai cum să ne faci rău pentru că ești slăbit. Ce? nu, antena oferică. Îți face urât? Nu. Sofia... Ai auzit, nu? Nu, dacă Coțofana a zis că merge că se auzea și mai spate aceeași. Da. Deci că nu știu de făcut nimic. Că de-aia spun. E foarte... înșcășitor locul ăsta. Și deja s-a... Uite, deci cum avansam la fel și atunci, la prima parte, îmi îngheța mâinile. Tu observi că s-a făcut mai frig aici? Da. Ai auzit, da? De-aia spun. Ia uite, de ce aici nu se mai vede nimica? Ești nebun la cap? Acolo, în față. Ce? Uite, ai auzit pași? De acolo? Da. Ai înțeles? Să o luăm. Și că mai merge cineva după noi. Ce facem? Că încolo... Eu nu mai am încolo. Păi ia uite-te și tu cum e. Nu-ți place? Mamă. Mamă, ești prost, zici că sunt în pădure acum. Te rog bun de alergat. Nu prea e bun. Mamă. Lupul. Aici, uite-te și tu, nu se mai vede nimic. Ce? Îți pare că e cineva? Zici că ne urmărește cineva, observi? Mamă, ce coșetor e. Fă. De-aia spun. Mă rog de cum pădurii. Sau de pași, bă. Deci e ceva care ne urmărește, Da, nu? Aici e ceva. Nu știu dacă mai apare. Uite. Da. Aici apare în colț. Undeva în zona asta. Da, e ceva care... Ia mută camera un pic. Și mai dă o dată spre dreapta. Da, mă, Da, da. mai sus. E ceva? E ceva aici, ești nebun? Ai văzut? Da. Ți-am spus? Ce ți arată, nu? Nu, aici, în dreapta ți arată? Da, mă, da. Aha, și acolo. Ia uite și aici. Jos. E cineva aici. E cineva la mormântul lui. Da. Cred că e o femeie asta. Nu, pe legat de mormântul ăsta. Dacă... Asta erai tu. Da. Ți-am zis, ești nebun? Hai să mergem mai în față, lasă-l aici. Da. N-are rost. Eu de-aia ți-am zis că locul ăsta e ceva cu el. Ți arată ceva pe acolo? Ce, mă, ești nebun?
Băi fraților, cam acesta a fost și vlogul nostru. Deocamdată acum facem încheierea în cimitir, ca să nu mai ieșim pe afară, că na, așa. Cam acesta a fost și vlogul nostru, sper că v-a plăcut. E foarte, foarte înfricoșător la locul acesta, în cimitirul acesta. Un cimitir părăsit care se vede că nu au mai venit oameni pe la cimitirile acestea să aprindă o lumânare și să mai știe cineva de ei, dar în fine. Bă, deși acum s-au de pași, deși în momentul de față s-au de pași. Eu sper că v-a plăcut, v-a jucat foarte, foarte mult să strângem măcar 50 de like-uri. Dacă strângem 50 de like-uri, suntem și mai tari. Și eu am fost Ionus Fresh și el a fost Domi. Ne vedem pe data viitoare, că mi-am înghețat mâinile și nu mai pot să fac sfârșitul. M-am pupat, pa, pa!